Frumoși mei scorpioni, bine ați venit, dragilor, la etalarea pentru luna iunie, etalare generală, cu care vom rămâne de acum înainte și este vorba despre tehnica Crucea Celtică. M-am hotărât să rămân cu această etalare pentru că dă foarte multe informații, însă am păstrat cele două secțiuni de provocare și surpriză, așadar vom scoate câte o carte în plus pentru fiecare dintre aceste secțiuni. Nu vom mai face secțiuni separate pentru bani și sănătate, pentru că în această etalare pot ieși informații. Despre sănătate nu vreau să mai vorbesc decât dacă iese ceva care mi-atrage foarte tare atenția. De exemplu, la Fecioară mi-a atras atenția, doar la Fecioară mi-a atras atenția ceva și am spus. În rest, nu am spus nicio vorbă despre sănătate. Am hotărât să nu mai vorbesc pentru că este, hai să spunem așa, nu e un mediu propice pentru a vorbi despre sănătate, pentru că poate speria anumite persoane. Așa că începem. Această etalare, ca întotdeauna, este valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în Scorpion. Tăiem cărțile, le așezăm pe poziție cu fața în jos, să nu vedem nimic, până nu luăm fiecare carte în parte. Bun. Energia ta, eremitul. Ia uite. O energie de înțelepciune, aș spune, o energie de maturitate, o energie de căutător de răspunsuri sau de soluții. Poate că ai pornit deja pe o altă cale în viața ta, poate că începi să cauți nu știu, ești pe un drum. Ești pe un drum, nu-mi vine să zic. Deții o lumină în tine, deții o informație, deții hai să numim așa, o energie de om matur, însă ești în căutare de mai multe informații. Foarte interesant mesajul. Hai să vedem situația. Soarele, wow, în sfârșit, Doamne ajută. Atât de mult mă rog să văd lucruri frumoase la Scorpioni, nici nu vă puteți imagina. Soarele reprezintă căldură, fericire, succes. Avem regele de spade, eliberare, vindecare, iertare, optimism, da? Deci toate aceste lucruri și avem și doiul de monede. Poate că unii dintre voi veți ajunge aici la o concluzie. Avem o energie de cântăreală, să-i spunem așa. În urma unor informații care probabil tu le-ai căutat în ultima perioadă, ai găsit ceva informații, încă ești în căutare, parcă nu ești satisfăcut, eremitul, Fecioara, nu ești satisfăcută niciodată, trebuie să taie firul în 17, da? Și poate că ceea ce ai înțeles sau răspunsurile pe care le-ai găsit aici cu această energie a eremitului în ultima perioadă te-au făcut să înțelegi ceva. Te-au făcut, ți-au iluminat într-un fel sau altul mintea, dar nu ți-au iluminat mintea pentru că de mintea ta era, nu știu, pe cărări, nu. Te-a făcut să înțelegi anumite lucruri. Da? E ca și cum ai văzut sau ai înțeles ceva în totalitate. Și asta probabil că ți-a dat de gândit, ceea ce a venit către tine, ți-a dat de gândit. Și acum începi probabil, să te echilibrezi sau începi să selectezi tot ceea ce acum s-a iluminat în mintea ta. Să selectezi toate evenimentele care acum le filtrezi prin informațiile pe care le-ai găsit până în momentul prezent. Pentru alții dintre voi poate fi o negociere care iese cu succes. Poate fi.
Nu neapărat un contract, ci o negociere. Că e negociere de salariu, că e negociere de, nu știu, îmi lipsesc niște acte și m-am dus la primărie, dau un exemplu tâmpit, m-am dus la primărie și mi-a zis, doamnă, îți lipsește sau domnule, îți lipsește nu știu ce copie după nu știu ce act. Mergeți și aduceți și, da, e ca și cum aici s-a discutat ceva și a doua zi ai oportunitatea, de exemplu, să te duci să duci acel act ca să se rezolve situația. Deci aici e o încheiere cu succes a unui eveniment. Pentru alții dintre voi poate fi un echilibru perfect pe care să-l recuperați în urma eliberării de niște gânduri. Îmi vine să spun niște gânduri sau o gândire copilărească, poate fi și asta, pentru că avem soarele aici, avem copilul interior, să zicem. În ușurare, pentru alții dintre voi simt ușurare, în sfârșit mă ușurez din punct de vedere mental, sufletesc și fizic. Foarte frumoase mesajele, Doamne ajută, în mintea ta, lumea, wow! Scorpionii închid un ciclu în viața lor. Un ciclu eliberator, îmi vine să spun, e ca și cum se încheie că e o poveste, că se încheie o etapă, da? Etapă, asta era ceea ce căutam. 10 de monede. Poate fi inclusiv finalitatea unor evenimente din familie, cu eforturi. Deci aici nu a fost, e ca și cum a trebuit să depui eforturi sau încă trebuie să mai depui eforturi ca să se închidă un ciclu. De ce nu poate unii dintre voi au probleme în relație, probleme cu familia sau cu membrii din familie? Și aici e vorba despre eliberare. În sfârșit se clarifică anumite lucruri, se discută anumite lucruri și se așează echilibru, se așează liniștea, pacea, vine din nou voia bună, da, fericirea și tot ceea ce am spus până acum. Mi se pare foarte pozitiv ceea ce văd aici. Dacă este vorba de un contract sau, nu știu, o negociere în această perioadă pentru unii dintre voi din punct de vedere financiar, aici vedem că se încheie cu succes această negociere, da? Că e cumpărarea unei case, poate fi pentru alții dintre voi. Cumpărarea unei case la distanță. Ori îți cumperi o casă în străinătate, ori tu ești în străinătate și mergi să-ți cumperi o casă în România sau poate vinzi casa, de ce nu? Poate să fie și asta, adică e vorba de un contract de vânzare-cumpărare. Că tu cumperi, că tu vinzi, aici vorbim despre succes. Poate fi vorba despre asta, da. Poate fi și o ascensiune la locul de muncă, adică te promovează, îți dă, nu știu, gradul cel mai înalt sau habar n-am, nu știu, postul cel de la job. Poate fi prin eforturile pe care tu le-ai făcut, pentru că ești muncitor, ai făcut foarte multe lucruri pentru firma respectivă la care lucrezi. Aici vorbim despre un succes din punct de vedere al o creștere, da? O creștere pe postul cel mai sus, adică mai mult de atât nu ai. Da? Mai sus de atât nu există. Cam asta este cam ceea ce aș putea să spun și din punct de vedere financiar, pentru că din nou sunteți prima zodie care vorbesc despre finanțe în concret, pentru că văd foarte multe monede, da? Bun, în subconștient, rege de spade, în sufletul tău rege de spade, în subconștient rege de spade. Ești foarte pragmatic și foarte, să spunem așa, centrat din punct de vedere mental. Foarte bine. Azi de monede, ești pe bani tu, ești pe, pe a produce, îmi vine să spun. Și 9 de spade. Poate unii dintre voi mai aveți încă probleme din punct de vedere financiar, dar aș spune că nu... Atenție că e ca și cum ești negativist. E ca și cum nu o să iasă, nu o să am jobul ăsta sau nu o să
nu o să semnezi contractul, nu o să vând casa sau nu o să cumpăr casa, adică atenție, pentru că ai putere aici să te influențezi foarte tare în ceea ce înseamnă realitatea ta, adică mintea ta, dacă tu, aici e vorba de corectitudine și realist, dacă tu ești atât de pragmatic încât ești centrat pe a obține aceste beneficii pe care le cauți, ce caută atâta exagerare mentală pe negativ în capul tău, în mintea subconștientă mă refer, pentru că te poți autosabota într-un fel sau altul. Atenție, fii atent la acest aspect. Nu te mai duce atât de departe că nu cred că e dracul chiar atât de negru pe cât crezi tu pe interior. Da? E ca și cum ți se cere, fii optimist, fii pragmatic, dacă vrei, da? Și cântărește bine ofertele sau oferta pe care ai primit-o sau pe care o vei primi în această lună. De ce nu? Da. Indiferent că vorbim despre bani, indiferent că vorbim despre familie, indiferent că vorbim despre împăcare sau distanțare de familie, nu contează. Ideea aici este că, indiferent despre ce arie a vieții vorbim pentru fiecare dintre voi, încercați să nu vă lăsați mintea să vă influențeze rezultatele, pentru că o poate face, da? Tot ceea ce noi gândim cu credință aici, pentru că dacă eu cred cu adevărat că nu o să iasă lucrurile, nu se vor rezolva. Tot ceea ce noi credem cu adevărat se manifestă în viața noastră. Asta e lege universală, o știm cu toții, da? Fii înțelept, fii foarte, foarte înțelept. Hai să vedem, în trecut, 7 de bâte, poate frâne, bariere, ai fost în defensivă, pe o protecție. Hai să vedem la ce se referă. Regina de cupe și cavaler de spade. Acum, nu știu dacă ai avut poziția de defensivă tu în trecut, în legătură cu cineva pe care, probabil, cineva apropiat sufletului tău, poate au avut loc certuri între tine și această persoană, poate au avut loc atacuri personale, da, direct, să rănească. Cavalerul de spade are limba ascuțită, cum zic întotdeauna. S-au întâmplat anumite lucruri în trecutul tău. Poziția ta poate a fost de defensivă și atac. Această persoană poate ți-a întors spatele, ca și cum nu a vrut să intre în... Că e despre tine, că e despre cealaltă persoană care te-a atacat și tu i-ai întors spatele, poate fi, bineînțeles, și asta. Ca și cum ai evitat sau cealaltă persoană ți-a evitat atacurile, cumva. Te-a frânat aici, da? Poate fi și asta pentru alții dintre voi. Depinde de... fiecare poveste e diferită, nu? Bun, pe viitor, următoarele 3 luni de zile, 10 de spade, ceva se finalizează în viața ta. Atenție la 10 de spade pentru că este cumva ultima picătură care umple paharul. Hai să vedem ce cu acest 10 de spade. Este o suferință. Avem steaua. Și avem 5-ul de cupe. Eu nu aș spune aici că este vorba despre o altă trădare pe care să o suferi sau, nu știu, un atac la integritatea ta într-atât încât să te facă să te simți trădat. Nu cred că e asta, pentru că e implicat trecutul aici. Aici avem trecutul și viitorul. Foarte interesantă imagine. Steaua joacă rolul vindecării trecutului emoțional, vindecării rănilor din trecut, da? Vindecarea, pardon, nu știu ce am cu voi azi, vindecarea rănilor din trecut. În următoarele 3 luni de zile poate că unii dintre voi veți face un proces de vindecare a rănilor din trecut. În sfârșit vă ridicați de la pământ, în sfârșit depășiți această situație urâtă prin care ați trecut și se produce vindecarea. Însă, să nu uităm, pentru a se produce vindecarea, trebuie să ne, hai să spunem așa, să fim sinceri
cu povestea care s-a întâmplat și să-i găsim sensul suferinței. Nu e cumva, vindecarea nu se produce în totalitate dacă nu-i găsim sensul, ca pentru că aici vorbim de viitor, da? Pe viitor să nu mă mai întorc înapoi în durerea asta. Da. Steaua e purificare, e ca și cum dacă fac acest proces de purificare, îl fac ca să nu mă mai întorc înapoi aici, merg către viitor, merg către, nu știu, privesc cu speranță către viitor, să încerc să trăiesc cât mai autentic posibil. Ăsta e mesajul stelei în tarot, da? Se produce vindecarea, iertarea, de ce nu? Poate reușești să ierți sau poate... Nu văd să fie un proces de terapie. Poate reușești să faci singur foarte bine prin toate informațiile și înțelepciunea la care ai ajuns. E foarte, foarte ok aici. Poate că tu hai să zicem așa că ai ajuns la un nivel de a lua evenimentele care s-au întâmplat ca lecții, pentru că aici ca și cum se încheie un ciclu, se încheie de o lecție. Am captat tot toate mesajele din ultima perioadă, da? Și le integrez în mine și aici ajung la concluzie. De-aia spun că e posibil să fie un proces în care ești de mult timp, da? Un proces de lungă durată, un proces de eliberare și de închidere de cicluri și un proces de învățare a unor lecții. Așadar, eu aș spune că este o etalare extrem de pozitivă pe care mi-o doream de foarte mult timp să văd la Scorpioni. Bun, hai să vedem provocarea pentru voi. Luna, trecutul din nou aici, teama sau fricile, panica, paranoia, poate fi confuziile, inconștientul sau subconștientul, da. As de cupe și 6 de cupe, trecutul se accentuează foarte tare aici. Aici e ca și cum ești provocat să privești trecutul cu iubire, să nu-l mai privești cu frică, să nu-l mai privești cu panică, să nu-l mai privești ca și cum cât de multe a trebuit să înghit, cât de multe a trebuit să reprim, cât de multe a trebuit să ascund, pentru că nu ai o energie de ascuns. Da? Asul de cupe vine îmi vine să spun ca balsam, nu știu de ce mi iese cuvântul balsam, ca balsam sufletesc pentru tine. Este o provocare să privești, n-aș spune neapărat cu plăcere trecutul, aș spune cu iubire, ca și cum rămâi doar cu amintirile frumoase sau dă-le o conotație frumoasă acelor amintiri. Sau ia ce e mai frumos din ceea ce s-a întâmplat în trecut. Ești provocat să te vindeci de trecut. Vindecare, din nou vorbim cu asul de cupe. Vindecare, iertare, să ierți ce e de iertat, să te ierți pe tine dacă este necesar, pentru că cel mai greu este să ne iertăm pe noi înșine, da? Nu neapărat pentru că noi am făcut ceva rău, atenție, nu e despre asta. Este despre a mă ierta că n-am făcut ce ar fi trebuit, ce ar fi fost bine și sănătos pentru mine. Nu pentru că aș fi făcut ceva greșit. Nu. Hai să vedem surpriza. Regina de bute, îmi place Regina de bute, o iubesc. Regina de bute ne arată faptul că, nu știu, poate e vorba de o altă persoană care te va surprinde în această perioadă sau este pur și simplu energia ta care, de putere personală în care tu te vei surprinde pentru că te vei regăsi în ea și nu vei, ca și cum nici măcar nu mi-am dat seama.
că mă simt ca o regină de bâte, în care simt că am putere personală, vreau să fiu mai pentru mine, mai egoistă, dar nu mai vreau să umblu după nimeni cumva sau nu să umblu ca să cuceresc. Aici e vorba de dacă cei ce mă iubesc să mă acompanieze, cine nu vrea să, cine nu, cui nu-i place de mine, așa mi se rupistă cumva, da? Regina de bâte, îmi place la nebunie de ea. Pentru că ea se iubește foarte mult. Ea își cunoaște valoarea, își cunoaște locul în societate, se comportă ca o doamnă, de ce avem imaginea unei de o eleganță extrem de și o frumusețe magnetică, chiar dacă nu este extraordinar de frumoasă fizic, mă refer, însă ea simte toate aceste, are sentimentul de merituozitate, știe ce merită, știe că cei care nu o plac, nu o interesează acele persoane, deci aici ori tu te vei regăsi în această energie și nu vei, cumva nici măcar nu-ți vei da seama, va fi o surpriză pentru tine, ori poate o persoană cu aceste calități te poate surprinde inspirându-te într-un fel sau altul să preiei și tu aceste calități. Aici avem Marele Preot și 5 de monede. Dacă ești tu cel care sau cea care te vei simți în această energie a reginei de bâte, poate că ceea ce te-a ajutat să intri în energia acestei regine de bâte este lipsa familiei sau abandonul pe care l-ai simțit în ultima perioadă din partea familiei. Nu știu dacă e vorba că te-ai simțit abandonat de toată lumea sau poate tu. Tu te-ai abandonat, tu ai stat singur sau departe de familie. Ai vrut să stai doar cu tine pentru că poate sufereai. De ce nu? Centru de monede e o carte de suferință. Aveai nevoie să stai singur ca să ajungi la un soi de, din nou vorbim de măestrie, de maturitate. Și asta te-a ajutat? Abia acum descoperi într-un mod surprinzător cât de bine ți-a făcut acea singurătate. Da? În cazul în care vorbim despre o persoană din exterior, prin regina de bâte, o persoană care te inspiră, poate fi o persoană care are o conexiune familiară cu tine. Ori este ca o figură, hai să spunem așa, spirituală, un ghid spiritual pentru tine, care te inspiră să începi să te simți din ce în ce mai puternic și să nu mai stai, cumva vine spun, să nu te mai abandonezi pe tine, ci să te centrezi în aceste calități de egoism și de tot ce am spus mai devreme despre regina de bâte. Poate fi. Concluzia. As de cupe, foarte frumos. Din nou, deci aici se repetă cărți. Asul de cupe din nou vorbește despre, exact cum am spus, iertare, iubire, empatie, vindecare. Na. 6 de monede, echilibru. Deci aici am început în prima parte a etalării cu echilibru și terminăm cu echilibru și cu iubire. Și 7 de cupe. Ok. 7 de cupe, după cum v-ați obișnuit cu mine, mie nu îmi place deloc, pentru că întotdeauna trebuie să vină el la aici cu ceva, cu o iluzie, într-un fel sau altul. Aș spune că se poate transforma totul într-o iluzie a echilibrului dacă nu se produce acea vindecare completă despre care eu vorbeam. Atunci da, o să fie așa ca și cum superficial, într-un fel sau altul.
superficială liniștea sufletească, superficial echilibru, superficială vindecarea și așa mai departe. Dacă se produce vindecarea totală, aici vorbim despre foarte multe alte opțiuni pe care le poți avea începând cu acest echilibru emoțional pe care îl vei obține. Vei începe să, hai să zicem așa, să te deschizi cu iluzie în fața acestei vieți, ca și cum îmi mai dau, Doamne, o șansă. Șansa de a mă iluziona din nou, de a visa din nou cu ochii deschiși că această viață merită trăită cumva. Foarte frumoasă etalarea, wow, mi s-a ridicat părul pe mine din nou. Dragii mei, la voi mereu mi se ridică părul pe mine, indiferent că vorbim despre o etalare urâtă sau frumoasă, senzațiile pe care eu le am aici când vorbesc despre Scorpion sunt unice. Nu mi se întâmplă cu prea multe zodii, să știți. Foarte tare. Hai să vedem un mesaj final din acest oracol și vom scoate un mesaj și din celălalt oracol. Nu putem să închidem etalările fără un mesaj final. Hai să vedem că este foarte mare acest set de cărți și vreau să sară singură. Ok, avem un mesaj. Hai să luăm și din acesta 1. Parcă mă simt eu ușurată acum. Condiționări. Avem mesajul condiționări. Eu cred că aici e vorba despre ieșirea din condiționări. Riscă-te, ți se spune, ca și cum riscă-te în această perioadă, depune eforturi să ieși din acele condiționări în care probabil ai fost obligat, poate ai fost obligat pur și simplu să stai mai mult timp cu tine, să stai singur, ai fost respins sau poate tu ai vrut să stai pur și simplu singur aici, cumva ca un fel de o perioadă de izolare, de pușcărie singur aici acasă, da, pentru a medita. Și aici e vorba despre, ok, ți-a prins bine, acum riscă-te și ieși de acolo. Foarte interesant. Eu văd multă eliberare și văd foarte mult echilibru în ceea ce privește Scorpionul și mă bucur să văd asta. Nu mai am altceva pentru voi, Doamne ajută ca de acum înainte să fie doar așa de frumoase etalările voastre. Vă pupăcesc și ne vedem data viitoare.